astăzi pe Mihai Eminescu. De la ora 11 la bustul poetului din fața Colegiului Național Iulia Hașdeu a avut loc o manifestare de comemorare cu ocazia împlinirii a 124 de ani de când luceafărul a zburat spre eternitate și a devenit nemuritor. La manifestare au participat numeroși copii și elevi de la grădinițele, școlile și liceele lugojene, profesori, politicieni, reprezentanți ai autorităților locale și membri ai Asociației Cultul Eroilor. După cuvântul de deschidere rostit de consilierul local Gherlinde Grozav, profesoara Mihaela Bână și primarul orașului, au fost depuse gerbe de flori la bustul poetului. Apoi copiii au recitat poezii din creația eminesciană. Un moment aparte a fost oferit de un tânăr din Republica Moldova care a recitat poezia Doina. De asemenea, doi membri ai Cenaclului literar Anotimpuri au citit poezii dedicate lui Eminescu. Spre deosebire de alți ani, pot spune că în acest an au participat un număr mai mare de copii și intenționăm să omagiem pe poetul Mihai Eminescu în fiecare an. Am venit astăzi aici, împreună cu primăria municipiului, cu școlile, așa cum ați auzit, noi, reprezentanții Cultului Eroilor de la Lugoj, să omagiem pe Marele Eminescu. Contribuția noastră a fost minoră, cel mai mult s-au ocupat primăria și școlile și grădinițele. Pentru noi, Eminescu este poetul nepereche al tuturor românilor, totodată este și un erou național, pentru că el a murit pentru realizarea unor idealuri românești care unele nici astăzi nu sunt aduse la bun sfârșit. Reprezint Acțiunea 2012. Suntem o platformă civică din 30 de organizații non-guvernamentale care milităm pentru unirea Basarabiei cu România. Eu sunt liderul filialei de aici, din județul Timiș, și am venit aici în Lugoj astăzi pentru a promova campania noastră Aducem Basarabia acasă. Trebuie să recunosc că întâmplător am ajuns la omagierea poetului nepereche a neamului românesc, Mihai Eminescu, care este foarte apreciat la noi în Basarabia. Eu vreau să zic că mi-a plăcut ceea ce au organizat aici școlile și grădinițele din Lugoj. Sunt prima dată chiar aici în Lugoj și mi-a plăcut foarte mult. Au fost oamenii foarte receptivi și sper ca în viitor apropiat să mă mai întorc aici.